Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Trebuie să vedem ce s-a mai întâmplat pe Wall Street după o săptămână super agitată. Mulțumesc pentru share, like, subscribe. Vreau să vă aduc aminte că pe 16 și 17 august aici la București mai am câteva locuri la cursul pe care o să-l țin eu pentru începători într-un context restrâns, că suntem puțini în București când facem cursuri. Și nu uitați că pe 22-24 august vă aștept la Covasda, unde ne întâlnim doar cei care au făcut cursul, din cei 1000 care au făcut cursul sau cursurile avansați începători în ultimul an și jumătate. Am hotărât să ne întâlnim, să stăm de vorbă, punem țara la cale, să organizăm comunitatea și așa mai departe. E o chestie informală, nu vă predau nimica, stăm de vorbă, petrecem de vineri până duminică împreună, cu ceva miei la proțap și alte bunătăți pe care o să ne le pregătească domnul Ionea de la hotelul TTS, un hotel mult mai luxos decât cum erați obișnuiți la sâmbătă. Fiecare își plătește ce mănâncă și ce bea și stăm de vorbă, n-aveți niciun cost față de mine. Doar să ne întâlnim cine dorește, mai ales că mulți au spus că sunt doritori. N-am locuri nelimitate pentru că asta e situația, hotelul ăla are și el o limită de camere. Dar să ne întoarcem pe Wall Street. Pe Wall Street am avut rezultatele marilor companii. Am avut rezultatele băncilor, am avut rezultatele la toți cei mari din Big Tech, mai puțin Nvidia, care dă abia pe 24 august. În afară de asta, ce putem spune? Am avut șomajul, vineri 4,2%, în urma șomajului deja începuse o mică corecție, atinsese maxime istorice joi am fost pe undeva cu futures după S&P până la 6460, aproape 6470 și am coborât într-o zi jumate la 6420. Acum ne-am refăcut, suntem din nou la mijloc, la 6370. După picajul de vineri, ieri s-a refăcut bursa, vedem ce se întâmplă astăzi. Ceea ce a șocat pe investitori e că, deși Federal Reserve miercuri nu a mișcat dobânzile și domnul Powell continuă să țină brațul de fier cu domnul Trump și să nu-i taie dobânzile, părerea mea că bine face, pentru că e bine să folosești gloanțele atunci când ești atacat și momentan încă n-am ajuns la o criză sau o situație mai gravă. Dar șomajul de vineri pune problema unei tăieri de dobânzi în septembrie. Și deja se vede asta din dobânzile la titlurile de stat. TLT-ul a crescut frumos, e aproape 88. Dobânzile la titlurile de stat la 10 ani în sfârșit au căzut și ele sub 4,20 la 4,19, dar sunt destul de sus. Ca să vă dați o idee, în 2023, când a început marele raliu de la 4.000 pe S&P, erau 3,66. Bun. E adevărat, în perioada de inflație și înainte să taie Fed-ul dobânzile, anul trecut, au fost și 5. Dar momentan la 4,20 suntem mult peste ceea ce așteaptă investitorii ca să continue raliul. Așa că raliul s-ar putea să fie oprit, nu cred că avem vreo prăbușelniță, o să avem o corecție, ceva în jur de 5%, 6%, nu știu dacă ne duce nici măcar sub 6.000, ceea ce e posibil și până la 5800, dar să vedem ce s-a întâmplat. Păi că s-a întâmplat așa. Din astea de Big Tech, toate au dat foarte bine. Atât de bine încât, ce să vă spun, la Apple avem aproape 100 de miliarde de cifră de afaceri pe un trimestru, ceea ce e record pentru o companie care a reușit să vândă de 100 de miliarde de dolari într-un trimestru. Deci să vândă de 400 de miliarde într-un an de zile, ca medie. Câștigurile sunt bune, outlook-ul era și el bun la Apple, totul era bun și Apple, deși a deschis pe plus, acum se află mai jos decât înainte de știri. Apple n-a fost o acțiune care să fi crescut spectaculos de la început, a pierdut startul în lupta de la inteligența artificială. Celelalte două concurenții mari, Google
Microsoft, au dat și ei foarte bine, dar mișcarea de după rezultate a fost contradictorie. Dacă la Google am crescut un pic, am dat înapoi și ne aflăm tot pe acolo la 194, la Microsoft a reușit la un moment dat să ajunge la 550 în seara de după rezultate, acum suntem la 536 și Microsoft câteva secunde a trecut și el de capitalizare de 4 trilioane, adică a fost a doua firmă americană după Nvidia care a reușit să aibă market cap de 4 trilioane. Mi se pare enorm. Avem deja două companii americane care valorează cât produce economia Germaniei într-un an, adică cât produsul intern brut al Germaniei într-un an, ceea ce e un pic exagerat. Dar nu contează, știți cum e, când ceva place, atrage pe toată lumea. Facebook, la fel, deși a făcut o altă pierdere de 4,9 miliarde pe divizia ei de ochelari și de realitate virtuală, trebuie să știți că toată lumea se așteaptă cel mai mult de la Facebook. Publicitatea nu i-a crescut spectaculos, dar acțiunile sunt deja la 770 și au mai sărit 10% după rezultate. Amazon, în schimb, a avut o problemă de outlook și brusc Amazon în 230 de dolari, 234 înainte de știri, ne aflăm la 211 și continuă să scadă, pe semne va corecta. Se simte că Jeff Bezos nu mai e la butoane de mult, așa că locuitorul lui pare să meargă doar pe o chestie de inerție. Palantirul lui Peter Thiel, evident, a dat rezultate, o să spuneți, vai, ce rezultate, că a făcut o cifră de afaceri de 1 miliard și profitul de câțiva cenți. Practic, Palantirul la 30 de cenți pe acțiune, cât e profitul în acest moment, ai nevoie de 600 de ani ca să amortizeze și el crește și va crește și mai mult. De ce? Palantirul face inteligență artificială pentru armată. Și dacă e ceva ce are un viitor, indiferent dacă vine criza sau nu, Palantirul și cu Rheinmetall în partea cealaltă la nemți sunt cele două vedete. S-ar putea să fie o vedetă mai mare decât Nvidia cât de curând. Avem și o știre de la TSM din Taiwan, care TSM-ul a ajuns la 1100 și practic a bătut și el all-time high-ul, la fel ca Microsoft-ul și Meta și Facebook-ul, dar TSM-ul are o anchetă în curs de desfășurare și a anunțat că la capitolul tehnologie 2 nano, atât el cât și ASML-ul au fost supuși unor scurgeri masive de informații și cineva a vândut aceste informații. Știți bine, TSM-ul e singurul care e capabil să facă microprocesoare de 2 nano cu utilajele de la ASML. ASML-ul a picat pentru că a dat un outlook prost, TSM-ul a dat un outlook bun și a spus că piața de inteligență artificială crește ca făt frumos. Până una alta, cei victorioși, în afară de Nvidia, care e în continuare mult peste 4 trilioane, 4,2 trilioane și a ajuns la 180 de dolari înainte de știri, dar cam toată lumea, după știri, a luat-o jos și știrile au fost excepționale. Asta ar trebui să ne dea de gândit că această creștere s-a plafonat. Sunt și mulți care văd S&P-ul la 8.000 până la sfârșitul anului. Cred că o corecție din nou până la 5.000, cum a fost în aprilie, e binevenită și sper să și se întâmple undeva în toamnă, pentru că am spus corecția vine în toamnă. Ce se mai întâmplă cu Trump și cu tarifele lui? Trump va renegocia tarifele cu Europa, să suspendă 6 luni de zile cei 15% negociați așa la o strângere de mână cu von der Leyen. Europenii vor o altfel de negociere și au hotărât să suspende reciproc tarifele 6 luni de zile. Deci rămâne cum am stabilit la începutul anului, nu avem tarife, mai o lungim, mai negociem. Trump trebuie să laude din 2 în 2 luni că a mai făcut un deal, dar deal-urile îți pare că nu țin prea mult. Pe de altă parte, acum i-a cășunat pe elvețieni, elvețienii trebuie să plătească 30%, și eventual firmele farmaceutice 200%. Elvețienii nu sunt deloc supărați și impresionați de amenințările lui Trump, au pus instantaneu
înainte de a fi ei loviți de tarife pe importurile americane. Acolo există și un scandal mare în Elveția pentru că au fost primii cumpărători ai avioanelor F-35 după un referendum național, că la elvețieni totul e cu referendum și când achiziționeți armament, și avioanele foarte bune și frumoase, prima țară străină care le-a cumpărat, dar aveau niște probleme, așa că au fost trimise înapoi și se așteaptă niște despăgubiri care n-au mai venit. Tensiunile între statul elvețian și cel american sunt destul de mari, iar statul elvețian, mai ales firmele mari de farmaceutice, Roche și Novartis, amenință inclusiv cu sistarea livrărilor la unele medicamente de cancer care sunt unice, adică nu le mai face nimeni decât Roche și cu Novartis. Fiecare se luptă cu ce poate și va continua așa încă multă vreme până când domnul Trump va avea o politică coerentă a acestor tarife, pentru că până acum amenințările cu pun tarifele, le retrag și până la urmă ajunge la un deal. Dealurile n-au fost niciunele spectaculoase, suntem departe de 30-40% cât spera el să obțină. Mulți au pus și ei tarife reciproce, așa că ceea ce avem cu siguranță e că undeva până octombrie-noiembrie vom avea ceva inflație și în Europa și în America. Asta dacă economia nu se va duce în cap și nu cumva vom avea deflație. Dar până să avem deflație, avem un produs intern brut american pe trimestrul 2 care a spart cu plus 3%, Trump era foarte fericit, numai că nu e bun șomajul. Șomajul de 4,2 și cu ideea de a se duce la 4,4, la fel cum core rate inflation care continuă să crească cu 0,3 de la lună la lună, fac ca Federal Reserve să taie maxim de 2 ori dobânzile, poate odată în septembrie, odată în decembrie, sau poate fac ca anul trecut și taie în octombrie și decembrie la ultimele 2 ședințe. Am văzut și ședința Fedului de săptămâna trecută. Nu uitați că abonații au un Zoom, în seara asta e Zoom-ul cu abonații și în fiecare săptămână e un Zoom cu abonații, atât abonații de pe Discord, cât și abonații plătitori de strategi bursieri și așa mai departe de pe YouTube. Vă aștept acolo să-mi puneți întrebări, să vă răspund, să salvăm poziții. Pozițiile care erau short le-am salvat după căderea de vineri. Ba chiar am închis și cu un frumos profit, am închis și toate pozițiile pe Apple short și pe toate pozițiile pe Amazon short și toate pozițiile pe Tesla short când s-a dus din nou la 300. Tesla continuă să reziste la 310 și deși a primit o amendă imensă în urma unui accident al unui taxi, robotaxi de al lui Musk, până una alta comunicarea lui Musk e mai bună decât rezultatele proaste pe care le afișează compania, așa că în continuare lumea cumpără. Până când nu știu, cert e că Tesla face profituri pe jumate cât anul trecut, dar valorează dublu decât anul trecut. Decideți voi dacă vreți să cumpărați sau nu. Vă pot să vă spun că ce am shortat am închis când a ajuns la 300, dacă îți mai duce la 340 mai shortez o dată, dacă nu aștept, exact ca domnul Powell, wait and see. Și dacă ar fi să vă dau un singur sfat pertinent de la clipul ăsta, este să-l ascultați pe domnul Powell și să faceți același lucru, wait and see. Stați cu bani în titlurile de stat, nu vă apucați nici să shortați, nici să cumpărați și așteptați să treacă vara, să vină toamna și să vedem unde ne plasăm. Pentru că datele macroeconomice publicate până în toamnă ne vor da trendul din toamnă și trendul pe următorii ani. Momentan am fost la all-time high joi, am avut o mică corecție de 4%, să vedem ce se întâmplă mai departe. Avem știri importante, Oracle, AMD în seara asta, AMD pe semne va da bine și este un, dar dacă l-ați cumpărat când vă recomandam eu pe la 120, 130, 90, acum la 180 l-aș vinde și l-aș mai recumpăra după știri dacă se confirmă. Adică vinde pe zvon că pe confirmare nu mai apuci. Pe de altă parte,
Tot sectorul de inteligență artificială încă nu produce bani, el investește foarte mult. Beneficiarul numărul 1, evident, TSM, Nvidia și Oracle. Oracle $250, poate să mai și crească, dar și el depinde esențial de clienții pe care îi are la toate fermele pe care le-a construit. Se pare că Larry Ellison le-a dat exact ce le-a dat Rockefeller pe vremuri: nu vă scot eu petrolul, eu vă dau în ce să-l puneți și cum să-l vindeți și unde să-l țineți. Așa că Larry Ellison este poate cel mai câștigat investitor din perioada de inteligență artificială până în momentul ăsta. Chiar mai câștigător decât Nvidia. Chiar dacă Oracle n-a trecut de $1 trilion, Larry Ellison, care deține în continuare 25% din firmă, poate să spună că i s-a triplat averea în ultimii 2 ani. Toate bune!